De ce plătești 500.000 de euro pentru un apartament la Opera Residence Mamaia? Începem turul accesând intrarea principală, cu suprafețe vitrate mari, impresionantă și cu acces către zona de restaurant. Intrarea se face pe bază de cod unic sau cu ajutorul aplicației. Lobby-ul este impresionant, cu detalii ce te captivează prin unicitate și lumină, creând astfel o stare de vacanță. Cu siguranță îți va atrage atenția faptul că totul, de la luminile ambientale, ventilație, parfum și muzică, este controlat tehnologic, atât de la distanță, cât și de la panoul central. Poți observa că pe lângă restaurant ai acces și la una dintre cele mai cunoscute clinici de estetică din România. Fiecare piesă de mobilier a fost atent aleasă de Divania Sofa pentru a crea acest ambient cald și primitor. Mergem mai departe către liftul clădirii, special creat de către Val Chris pentru Opera Residence Mamaia. Un lift de interior transparent ce îți permite să vezi toată clădirea pe interior, etaj cu etaj. Ne aflăm la etajul 9 al clădirii, într-un apartament incredibil de 145 de metri pătrați, cu vedere asupra întregii stațiuni Mamaia. Stând la această înălțime, poți vedea tot. Plajele, marea, cele mai noi dezvoltări, cluburile suficient de aproape ca să le vezi și ca să poți ajunge la ele. Cât despre detaliile apartamentului, fiecare piesă de mobilier a fost aleasă cu atenție de Rovere Mobili, pentru a prelua cât mai mult din natura ce ne înconjoară și a menține liniile de culoare de care se bucură proiectul în această locație. Rovere a ales mobilieruri din lemn deschis și nuanțe apropiate nisipului. Pernele, canapeaua și draperiile sunt deschise la culoare, iar în nuanțe de albastru deschis sunt fotoliul și tapetul, care să accentueze și să continue valurile mării. Iluminatul, ales cu grijă, este cald și difuz, pentru a crea o atmosferă relaxantă, perfectă pentru o seară liniștită la mare. Bucătăria, de la faimosul brand Veneta Cucine, întrunește atât funcționalitatea, cât și calitatea și designul sublim italienesc. Electrocasnicele premium de la Franche vor face ușor tot procesul de gătit. Pentru pasionați. Livingul Open Space a fost gândit pentru a face mai plăcute seriile de vară, când vor fi invitați și o parte își vor petrece timp privind marea de pe canapea sau fotoliu. Zona Media TV și biblioteca au fost produse de linia Projects și au continuat linia minimalistă a întregului concept. Alte facilități ale proiectului: un gym privat dotat cu toate aparatele și accesoriile de la Technogym, o piscină privată doar pentru rezidenți și o parcare unică în România, ventilată, luminată LED și cu acces printr-un lift creat de asemenea special pentru Opera Residence. La Opera Residence totul este creat pentru a face un upgrade al stilului de viață, astfel încât poți îmbina ideea de reședință cu cea de vacanță într-o atmosferă unică. Intră pe www.operaresidencemamaia.ro și alege apartamentul potrivit pentru tine.